Salutare tuturor și pam pam pam! Astăzi vom juca Crafting and Bullying, un nou Minecraft pe canal. Eu m-am mai jucat, vedeți și voi. Am făcut o hartă nouă. Nu asta nu trebuie asta. Și dacă vreți, puteți să intrați pe serverul din Ratopia. Să intrați în Ratopia. Aici am făcut eu. Acesta e noul meu skin. Acolo. Nu căzut și proastă. Nu căzut. Haide, uciluși. Deci după mine n-am micro. Ca un porc. Haide. Bine să stăm pe Ratopia și să vă arăt regulile și când o să intrați o să vă dau TP la mine, adică teleport la mine. Și dacă vreți să intrați în Ratopia, lasă bubulița acel buton de like și de subscribe, ca în momentul de față într-o zi am făcut un abonat. Îți mulțumesc chiar mult, abonatule. Cer ca te uiți aici la episodul meu și nu cred că e singurul. Trebuie să fiți mai mulți. Cred că pe un show mi-a scris unul că sunt cringe și i-am zis mulțumesc. Dar nu-i Constanța, e Ratopia. Așa.
Eu sunt împăratul. Nu, să vă arăt. Am arătat. Să facem ruglezi din ăsta, făi. Revin când pot să dau